Din drag de poezie în gramofon. L-am privit pe Dumnezeu în ochi în seara în care întâia oară te-am văzut. Te căutasem secole prin catedrale vechi. Mi-erai și sfântă și înger de căzut. L-am privit pe Dumnezeu în ochi și atunci când ruga mea ți-am pus-o la picioare. Și ți-am cerut să fii Maică Fecioară, să ții în pântece iubirea noastră, de-ar fi și pentru o seară. Și l-am privit trufaș pe Dumnezeu în ochi, în seara în care întâia oară de mână te-am ținut. Purtat de un păcat m-am lepădat de el și te-am închis doar pentru mine într-un inel. Am încercat să-l mai privesc în ochi și ruga din genunchi mi-am ridicat-o. Și atunci am pângărit a ta sfântă minune de a zămisli iubirea noastră pe astă lume. Și m-am întors la el ca să-l privesc în ochi când mi-a lăsat doar umbra ta în loc. Și-aș fi vrut să o iau de mână și să fugim, dar umbra ta s-a descompus în chin. L-am privit pe Dumnezeu în ochi în seara în care întâia oară te-am văzut. Te căutasem secole prin catedrale vechi. Mi-erai și sfântă, mi-erai și înger de căzut. Din drag de poezie în gramofon. Stimați ascultători, nu știu ce i-aș spune lui Dumnezeu dacă l-aș privi în ochi. Poate doar că mi-e suficientă viața asta și că ochii lui îmi vor alina iubirile. Poezia pe care ați ascultat-o este scrisă de un talentat om al literelor, poet, dar și un jurnalist cu ștate vechi, cu experiență în domeniu, trecând prin mai multe redacții, în prezent conducând mai multe publicații de succes din România. Este un om sensibil, profesionist, mereu în căutarea adevărului și face presă cu simț de răspundere, ajungând la performanțe considerabile în ultimii ani. Mai nou își dă masteratul în teologie și se pregătește pentru un nou volum de versuri. Asta după ce acum câțiva ani a lansat cartea sa de succes Iubirile pentru care a plâns și Dumnezeu, dar și albumul Povești sentimentale cu versuri de ale lui și muzica maestrului Jolt Chereștei, care anul acesta, dragi ascultători, împlinește 86 de ani. Vreau să-i spun bună seara bunului meu prieten Adrian Artene. Bună seara, dragule, te îmbrățișez, bună seara ție, bună seara tuturor celor care te ascultă și sunt convins că sunt în număr mare. Eu ce ar trebui să mai spun după o asemenea introducere copleșitoare? Doar să-ți mulțumesc, eventual, și îți mărturiseam și mai devreme că este onorantă invitația ta și trebuie să-ți dezvălui că sunt un ascultător loial al Național FM. Știam asta, eu, ascultătorii nu. Dar e bine că ascultăm muzică românească, Adrian, pentru că dacă ne uităm la ruși, numai puțin la basarabenii noștri, frații noștri de peste Prut, care au peste 25 de radiouri particulare și toate difuzează doar muzică românească. Este firesc să ascultăm muzică românească și nu aș înțelege altfel, pentru că îți mărturisesc că cu muzica românească ne-am născut în suflet, cu ea ne vom stinge. Și observ atâta mândrie la alte popoare, atâta dragoste de țară, atâta dragoste de tradiție, atâta dragoste de cuvântul țării respective, încât mi se pare că de multe ori ne dreptățim limba română și cântecul
românesc, ne dreptățim valorile pe care le-am creat de-a lungul sutelor de ani. Pentru că România nu este o întâmplare, România s-a creat, s-a sedimentat, cultura românească este o cultură solidă și nu este nimic întâmplător din ceea ce trăim și avem astăzi, grația lui Dumnezeu avem. Așa este și vreau să spun ascultătorilor că de la muzică la vers este un pas micuț. Aș vrea să-l întreb pe Adrian pentru început de unde inspirația și dragostea pentru poezie. Totul are legătură, Paul, cu Dumnezeu. Inspirația, tu știi foarte bine inspirația, pentru că inspirația, fie despre poezie sau despre cântec, provine din dragoste. Da. În cazul meu, dragostea de vers s-a născut din dragostea față de cuvânt și când spun cuvânt, mă refer ca acea expresie sublimă a lui Dumnezeu. Să ne amintim, spunea apostolul Ioan atât de frumos în Evanghelia lui, la început era cuvântul și cuvântul era la Dumnezeu și Dumnezeu era cuvântul. Da. Iată. Atâta frumusețe. De la el, practic, de la Dumnezeu, noi oamenii primim dragostea pentru frumos, primim inspirația, este și cazul tău, repet. Sunt lucruri emoționante pentru că, știi, și eu și tu și alți colegi ai noștri, artiști, poeți, scriitori, toți au născut cu un mir de la divinitate și dacă putem să-l dăm mai departe oamenilor, ascultătorilor, de ce să nu o facem? Îmi spuneai de ună zi că te trezești dimineața și primul lucru la cafea scrii câteva versuri. Ce-ți vine în acel moment în minte? Te gândești la o temă anume și așa s-au născut atâtea poeme superbe scrise de tine, drag Adrian. Îți mulțumesc. Așa este, pentru că practic Dumnezeu ne binecuvântează de fiecare dată și noi trebuie să profităm de aceste binecuvântări. Când spun profităm, nu este nimic vulgar în acest cuvânt, ci dimpotrivă să ne hrănim cu ceea ce ni se oferă și primul lucru cu care trebuie să ne hrănim cu existența noastră. Practic, noi trebuie să trăim în fiecare zi și dacă putem, dimineața, eu mă trezesc de fiecare dată cu o mare, mare bucurie în fiecare dimineață și mulțumesc lui pentru noua zi care mi se arată înainte. Și cred că așa este și firesc, așa e în naturalul nostru, dacă mi-e permis să folosesc acest cuvânt, e naturalul nostru să ne bucurăm de ceea ce avem. Noi, din păcate, ne întristăm de prea multe ori de ceea ce nu avem. Da. E calea greșită aceea. Așa consider eu. Am înțeles. Aș vrea, drag Adrian, pentru că în primul rând ești om de presă, să-mi spui obiectiv, după mulți ani în domeniu, cum arată presa românească azi și unde s-ar situa ea? Anul acesta am intrat în al 25-lea an de presă și am făcut așa o pauză pentru că eu am debutat în 95 în presă. Da, față de atunci presa s-a reformat radical și nu neapărat în sensul și în direcția fericită. Au dispărut scriitorii, în primul rând din presă, scriitorii aici însemnând mânuitorii de condeni, cei care practic cultivau metafora și verbul acid de multe ori în presă. Presa de astăzi și-a mai tocit colții, dar desigur e o generalizare. Ceea ce spun eu acum cumva generalizez, dar nu ne permite spațiu de emisiune să privim către excepții. Sunt cauze multiple. Eu oricum am făcut o radiografie a presei în dizertația mea de la jurnalism, când practic mi-am întins aprecierile pe aproape 120 de pagini. Și sunt cumva două perspective. Repet, nu am să intru în detaliu, sunt două perspective prin care am putea analiza presa de astăzi. Prima ar fi perspectiva formatului pe care se exprimă ea și aici influențată evident de evoluția tehnologiei, de cum le numim acum new media, rețele sociale, platforme audio, video și de conținut de conținut ca și text, dar și perspectiva în sine a conținutului jurnalistic. Aici cred că suferă presa de astăzi. Presa cred că suferă pentru că s-a domesticit prea mult. Nu vreau să mă lansez în alte afirmații. Noi cei din subteranul presei cunoaștem cumva cauzele, dar știi ce se întâmplă? Îmi e teamă că nu vom mai recupera niciodată presa de verb.
așa cum ne-au lăsat-o și să-i amintesc aici doar pe, nu știu, Eminescu, Slavici, Păstorel. Da, da. E o presă domesticită astăzi. Am înțeles. Dar spune-mi, se pot educa gusturile publicului sau mereu este nevoie să-i ofere acestuia doar ce vrea cu orice risc? Lansez o întrebare eternă care privește media. Este dilema mediei. Proprietarul unui produs de presă, al unui titlu, indiferent aici că vorbim despre ziar, site, vorbim despre televiziune sau post de radio, îți va mărturisi mereu că el are un business și că trebuie să livreze publicului, fie că vorbim despre cititor, ascultător sau telespectator, el trebuie să livreze ceea ce caută publicul pe canalul său. Da. Și cumva este o logică firească de business. Pe de altă parte, exact cum spui și tu, presa, cum ai subliniat, presa are un rol educativ sau cel puțin nu ar trebui să se îndepărteze de acest rol. Desigur, acum, dacă discutăm despre produse media subvenționate de stat, a fost o discuție atât de largă până în acest moment, putem sacrifica audiențele. Acolo ne permitem, practic, avem un confort financiar și ne permitem să nu fim interesați de audiențe, de trafic online sau de tiraj. Putem folosi totuși instrumente fine de educare a gusturilor unui public, însă, dragă Paul, atenție, există aici un pericol ca acel public al tău, pe care l-ai cultivat până în momentul acela, să te părăsească dacă nu îi acoperi în același timp și nevoile lui. Pentru că el are niște nevoi. Practic, rămâi, asculți un radio, citești un site, urmărești un post TV pentru că ai o anumită nevoie de satisfăcut. Și eu l-am numit ca și acest echilibru între ceea ce își dorește publicul și ceea ce ar trebui să educăm noi în dorința publicului, eu l-am numit ca pe un dans pe sârmă. Pentru că, să rezum așa cumva, depindem de majoritate, încercăm să o hrănim după gustul ei, dar încercăm totodată să satisfacem și minoritatea. Îți repet, riscul cel mai mare ca produs media este să nu mai fi citit, ascultat, urmărit. Și uite, am să iau exemplul tău acum. Dacă publicul tău are un soi de așteptări, iar mâine îi cânti într-un super regal, într-un concert de 3 ore, arii din Puccini, din Brahms, sigur sala cumva se va dezgoli. Da, ai perfectă dreptate, dar e bine să amintim lucrurile acestea și e foarte interesantă explicația ta. Nu întâmplător am pus această întrebare pentru că ești om de presă, dar și poet. Și mă interesează, în finalul micului nostru interviu, cum se împacă totuși această profesie de jurnalist cu sensibilitatea poetului? Ea se împacă dintotdeauna. Din păcate azi nu se împacă presa, pentru că fie îngăduit, presa asta matematicizat cumva. Dar presa are sensibilitățile ei, Paul. Presa nu este în opoziție cu poezia, presa are muzicalitate, are poezie în interiorul ei. Presa, exact ce subiect ai deschis mai devreme, presa trebuie să informeze, dar să fie și educativă. Ea trebuie să cultive și, atenție aici, emoția, pentru că în tot ceea ce noi vom crea și tot ceea ce am creat până acum, trebuie să existe emoție, acel gram de emoție. Iar emoția nu poate fi generată chiar și în presă, decât printr-o sensibilitate a cuvântului și a ceea ce ești tu ca jurnalist în interiorul tău. Știi, uite că încercăm cumva să închidem cercul. Îți aminteam mai devreme de Mihai Eminescu. Da. Ca poet îl cunoaștem și îl cunoaștem cu toții. Dar noi să nu ne socotim faptul că a fost și un strălucit jurnalist politic spre finalul anilor 1800. Da. Știm că a colaborat cu Albina, știm că a colaborat cu ziarul Curierul de Iași, dar nu știm faptul că, sau puțin știu faptul că o perioadă îndelungată a fost jurnalist politic la ziarul Timpul al Partidului Conservator din acea vreme și a fost chiar și redactorul șef al publicației. Iată că răspunsul la întrebarea ta poate fi așadar Eminescu. Da. Și aici, desigur, fără să îndrăznesc eu personal vreo comparație cu el. Este foarte bine că se leagă aceste două lucruri și vreau, Adrian, să-ți mulțumesc că ai fost mereu alături de mine, inclusiv în seara aceasta, și îți doresc succes în toate proiectele tale și sper să scrii în continuare cât mai multe poeme pe care să putem să le oferim ascultătorilor noștri fideli.
Și eu îți mulțumesc pentru întreaga colaborare pe care o am cu tine, pentru că este un privilegiu. Îți urez și eu succes, deși știu că ai și vei avea mult de acum înainte, dar oricând, Paul, tu știi că voi fi alături de tine și cu mare, mare dragoste voi contribui și eu cu micul meu, cu mica mea putință la ceea ce vei crea tu. Dragi prieteni, Adrian Artene este exemplul unui om complex, modern, care se implică în nenumărate lucruri și care respiră profesionalism. Vreau să ascultați în continuare un cântec scris de mine pe versurile poetului Adrian Artene, care a beneficiat de un proiect special, el fiind transpus și în limbajul mimico-gestual. Pentru voi, dragi ascultători, aici în gramofonul meu, Porți de cer. Dintr-un cuib de iubiri prinde aripi peste nopți cu trandafiri. Porți de cer se deschid, dragostea mai sparge încă un zid. Îngeri albi ne privesc, valsul nostru lin neomenesc. Noi plutim peste timp, iubirea e un veșnic anotimp. Doar noi doi oprim furtunile și apoi tu și eu dăm cerului un curcubeu. Doar noi doi aprindem nopțile și apoi tu și eu luna o înălțăm ca pe un zmeu. Ca într-un vers de poem, dragostea e tot ce mai avem. Legământ între sfinți, sărutările între mări și munți. Fluturi albi ca doi miri, nopți ascunse în flămândele iubiri. Dragostea e un jurământ ce unește cerul nostru de pământ. Doar noi doi oprim furtunile și apoi tu și eu luna o înălțăm ca pe un zmeu. Doar noi doi aprindem nopțile și apoi cerului un curcubeu. Doar noi doi fugind prin paradis cu pași goi, tu și eu luna o înălțăm ca pe un zmeu. Doar noi doi oprim furtunile și apoi tu și eu dăm cerului un curcubeu. Dăm cerului un curcubeu. Dăm cerului un curcubeu. Dragoste și un jurământ ce unește cerul nostru de pământ.